Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Berbec. Iată-ne din nou împreună la o nouă lectură atemporală fără limită de timp. O lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viețile voastre. Desigur, dragilor, un lucru pe care vă rog de fiecare dată să țineți cont, și anume faptul că voi, în urma deciziilor și a alegerilor voastre, vă definiți viitorul. Fiind o lectură generală, ca de fiecare dată vă rog să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Berbec. Așa că, dragii mei, toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu Zodia Berbec, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Va fi o lectură un pic atipică față de cele cu care deja v-am obișnuit, și asta prin poziționarea cărților și fiecare carte ce reprezintă ea. Dar începem, desigur, cu începutul și haideți să vedem care este situația actuală. Cum se prezintă situația actuală pentru dragii mei din Berbec sau cu legături puternice cu această zodie. Să vedem. Dragilor, voi se pare că vă vine să cam dați bir cu fugiții. Vă vine să cam dați bir cu fugiții, să fugiți de ceva, de o anumită situație, indiferent de ce aspect al vieții vorbim, fie el financiar, profesional sau sentimental. Încercați oarecum să controlați, să țineți lucrurile sub control, doar că ipostaza în care vă aflați în acest moment nu e una tocmai de invidiat. Se pare că duceți dorul unor timpuri, unor situații, unor persoane, dar ce nu, în care poate lucrurile stăteau un pic diferit față de cum sunt în acest moment. Dar, pe general, energia voastră este una de evadare, ca să zic așa. Și haideți să începem cu tarotul. Și să vedem ce vine pentru dragii mei din Berbec sau cu legături puternice cu această zodie în următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură. E ceva care vă supără. E ceva care vă deranjează și lucrul ăsta cred că vă dă și această stare de agitație și de a încerca să vă controlați cât mai mult posibil. Haideți să vedem. Situația actuală. Situația actuală, avem un 3 de monede. Încercați să faceți, aș zice, să concretizați o anumită idee, un anumit proiect, dar nu știu dacă din păcate sau din fericire nu depinde doar de voi, depinde de mai multe persoane. E posibil să fie o muncă în echipă, dacă vorbim mai ales pe plan profesional. De asemenea, se pare că pentru a obține, pentru a concretiza respectiva idee, respectivul plan, cumva aveți nevoie totuși și de ajutorul altor persoane. Haideți să le punem pe toate. Dăm mai așa, sper să am loc cu toate. Nu prea se văd. Îmi cer scuze, asta e, se mai întâmplă, o să vă ridic cărțile așa, în limita cât se poate. Bun. Deci am stabilit-o cu situația actuală. Care ar fi problema? Este ceva ce vă blochează. Este ceva ce vă blochează, ce nu vă lasă să avansați. E posibil ca acest blocaj să fie legat poate de o decizie sau de ceva ce trebuie să amânați. Sunteți într-o stare un pic de așteptare
voită sau nevoită. De ce spun acest lucru? Pentru că pentru unii dintre voi acest blocaj poate să vină din faptul că cineva să nu vă lase liberul arbitru, să nu vă lase posibilitatea de a alege. Și e posibil ca anumite situații să nu depindă doar de voi, cumva să depindă de altcineva care într-un fel sau altul vă cam suprimă voința. Și aici voi puteți să adaptați în funcție de situația care vă interesează, poate să fie, cum am mai spus, pe orice plan, fie el profesional, financiar sau sentimental. Ce ar trebui tu să înfrunți? Și avem un 7 de cupe. Probabil că ar trebui să înfrunți acele tentații, acele șanse sau oportunități care pot fi destul de înșelătoare. Ar trebui să înfrunți niște alegeri care ar trebui să fie foarte bine gândite. De ce? Pentru că în funcție de alegerile pe care tu le vei face, vor fi repercursiuni pe perioade lungi de timp. Așa că mare atenție la ce propuneri vă vin, la ce oferte vă vin. Pentru că nu tot ce zboară se și mănâncă, așa cum nu tot ce este foarte glamuros, foarte strălucitor, este și bun pentru voi. Așa că mare atenție. Mergem mai departe. Haideți să vedem ce se vede. Se vede un 9 de spade. Se vede stresul prin care treceți. Se vede o anumită teamă, anumite gânduri negative. Se vede că nu puteți să dormiți. Este o cauză externă care vă induce această stare. Este ceva ce vine din exterior. Ceva care vine cu o greutate și care vă aduce această stare de stres și tu și voi le vedeți. Lucrurile astea se văd și sunteți conștienți de ele. Ce nu se vede? Ce nu se vede, nu se vede o schimbare care va veni foarte brusc în viața voastră și care vă va schimba poate modul de a gândi, modul de a vedea o anumită situație care pe voi vă interesează într-o manieră foarte, aș zice, un pic violentă. Turnul este cartea de care cei care urmăriți lecturile de tarot probabil că știți că toată lumea fuge de ea. Și pe bună dreptate, pe de-o parte. De ce? Pentru că este cartea care, în primul și în primul rând, ne vorbește de șocul pe care îl ai în anumite momente când lucruri negative, pentru că ele au o negativitate atunci când apar brusc, dar ele vin cumva ca să ne pună pe drumul cel bun, ca să ne arate, domne, aici nu e bine, aici nu există o bază solidă, aici ceva e putred. Da? Ca să zic așa, e modalitatea, poate, a universului, a divinității, a cui vreți voi, în funcție de ce credință aveți fiecare, de a vă arăta că ceva nu este bine pentru voi. Este acea modalitate dură a vieții, dacă vreți, de a ne arăta că ceva nu e în regulă și că acolo trebuie să se termine. Este un rău necesar ca să ne deschidă ochii și să ne arate, știi, aici nu e ok. Pentru că poate că unii dintre voi ați trecut prin asemenea momente de-a lungul vieții și ați văzut că trecând timpul și dând mental timpul înapoi, ați observat poate că dacă nu se întâmpla cu tare lucru, negativ perceput fiind, eu nu-mi dădeam seama să fac așa sau eu nu căpătam înțelepciunea pe care am căpătat-o atunci când mi s-a întâmplat. Da, deci este un rău necesar pentru un bine care vine un pic mai târziu, dar vine. Iar asta este ceea ce nu se vede. Poate că voi, până la urmă, cei care vă regăsiți cu această lectură până în prezent, poate că trebuie să treceți prin aceste lucruri poate pentru a mai învăța ceva nou sau pentru pur și simplu a scăpa de ceea ce nu mai este benefic pentru voi.
De multe ori este văzută ca o carte negativă și în sine ea este și o carte într-adevăr cu energie negativă, dar ea pe termen lung se va dovedi a fi ceva pozitiv, chiar dacă vă vine greu să credeți. Mergem mai departe și haideți să vedem cum vor fi lucrurile. Dragilor, lucrurile vor fi în felul următor. Un 6 de monede. Un 6 de monede care mie îmi spune că karma își face treaba și își face treaba bine. De ce? Pentru că lucrurile totuși încet se vor echilibra. Va exista o stabilitate, va exista o armonie. Chiar dacă, nu știu dacă zodia Pești, și aici ca și zodii, vreau să vă spun că decât zodia Pești îmi apare până acum. Și în arcane majore avem 3 arcane majore. Deci acești 6 de monede ne vorbește foarte mult de karma și ne vorbește foarte mult de a primi sau a dărui sau a da suportul pentru cineva anume sau a primi ajutorul al cuiva. Dar, per general, cum am mai spus, ne vorbește de karmă și de faptul că, la un moment dat, ceea ce am semănat se va întoarce. Și faptul că avem luna are și ea o parte ușor negativă, în sensul că lucrurile nu se vor vedea foarte clar în perioada imediat următoare pentru voi. Nu se vor vedea foarte clar, dar asta nu vă va împiedica pe voi să pierdeți timpul. Asta nu vă va împiedica pe voi să mergeți înainte. De ce? Pentru că rezultatele bune vor veni, dar după un timp. Și trebuie să vă mai spun că acum nu știu dacă există într-adevăr cineva din Pești care să aibă legătură cu acest ce v-am spus până acum. Nu e obligatoriu, fiind o lectură ultra-mega generală, dar după toată această perioadă în care e ca și cum mai spune, domne, ce am făcut să merit asta, este cumva ceva karmic. Este ceva care trebuie reglat, trebuie echilibrat. Și chiar dacă imediat, în perioada următoare, lucrurile, cum am mai spus, o să vi se pară foarte că nu vreau să zic să pocesc vreun cuvânt. În perioada imediat următoare apare o ușoară nesiguranță. Dacă cumva așteptați un răspuns, e posibil totuși acel răspuns să nu fie tocmai, să vă așteptați să fie nefavorabil. Lucrurile nu vor sta așa. Lucrurile într-adevăr se vor mișca destul de greu, dar voi vă veți ridica. Indiferent pe ce subiect vă interesează această lectură și simțiți că rezonați cu ea, mie cărțile îmi spun că următoarea perioadă pentru voi, într-adevăr, nu va veni, rezultatele pozitive nu vor veni foarte repede, va mai fi necesară o perioadă de timp, dar ele vor veni. Ce ar mai fi de spus? Faptul că veți avea timp, da? După toată perioada asta de ceață mentală în care parcă nu știți ce o să se întâmple, cum o să se întâmple, o să vă dați seama că unde pierdeți timpul, pe ce lucruri, unde nu vedeți voi rezultate, da? Veți vedea ce merge și ce nu merge, iar după aceea cam toată perioada asta destul de negativă, încet e pe punctul de a se termina. Dar cum veți ieși voi din toată această situație? Veți ieși mult mai puternici și mult mai încrezători cu acest 7 de monede. Mergem mai departe și haideți să vedem cine zice acest sfat. Ne dă acest oracol al regatului sufletului, da? Un mesaj, te rog, pentru dragii mei din Berbec.
Foarte interesant, ne spune așa: dărâmă zidurile care izolează propria ta inimă, dăruiește și primește protecție și căldură. Și avem numărul 32, care poate să vă spună ceva acest număr, sau numărul 5. Nu știu, poate să fie legată de o dată importantă pentru voi, dar eu ce pot să vă spun, că schimbările vin chiar dacă sunteți într-un moment de instabilitate, într-un moment de noi experiențe care pot aduce noi tensiuni, totuși marile schimbări vin către voi. Așa că încercați să fiți un pic mai flexibili și încercați să vă adaptați noilor situații, pentru că cumva sunteți protejați, chiar dacă nu vă dați seama. Alungați toate aceste temeri, pentru că se pare că există. Și sunt unii dintre voi care, dar nu, din cauza anumitor temeri, frici, nu reușesc să meargă înainte, și mai ales pe plan sentimental. Acest mesaj vine și spune: știi, trebuie să dărâmi acele ziduri cu care ți-ai înconjurat inima, pentru că atâta timp cât tu vei da, vei și primi, chiar dacă nu neapărat de la aceleași persoane. Acum, haideți să vedem un sfat și din partea șoaptelor oceanului, da? Cu căldurile prin care trecem. Haideți să vedem. Foarte mari. Cred că sunt două sunt. Hai că le lăsăm pe amândouă. Și haideți să vedem ce avem aici. Spune așa, avem numărul 21. Poate vă spune ceva, sau numărul 3, care vorbește de intuiție și de faptul că o să vă dați seama de anumite lucruri importante în această perioadă, iar asta vă va da un pic de optimism. Lucruri spontane care vor avea loc în viața voastră și situații care e posibil să aibă legătură nu numai cu voi, ci chiar și cu mai multe persoane. Dar este un îndemn, cifra 3 este un îndemn de a căuta ajutor, de a căuta orientare și ghidare. Și acum haideți să vedem ce ne spune și acest mesaj. Și acest mesaj ne spune în felul următor: fii prezent și fii flexibil. Încă o dată vi se spune acest lucru, pentru că multe schimbări se îndreaptă către tine și în jurul tău, nu numai ce te vizează pe tine, chiar și în jurul tău. Aceste schimbări nu sunt neapărat, nu au o tentă neapărat pozitivă, dar sunt necesare. Am văzut foarte bine cu turnul. Ele îți vor aduce anumite răspunsuri în acest moment, iar în același timp te poate pune un pic în balanță să te gândești atât la trecut cât și la viitor. Eu mai degrabă aș spune că, iar aici avem ca și titlu, spune: bucură-te de călătorie. Viața însăși este o călătorie, da? Și de multe ori destinația parcă nu mai e importantă dacă nu știm să ne bucurăm de călătoria în sine. Acest mesaj în sine, mai pe scurt, ne spune în felul următor: că probabil ar trebui unii dintre voi să fiți un pic mai prezenți și un pic mai flexibil, să încercați să vă adaptați un pic mai bine la anumite situații care nu întotdeauna sunt tocmai pozitive, da? Trebuie să învățăm să ne adaptăm. Dacă reușim să ne adaptăm la situații negative, suntem deja mult mai puternici și atunci când avem o situație pozitivă, ne bucurăm din plin de ea. Iar asta te va face să faci o mică paralelă între prezent și viitor, între situațiile prin care ai trecut în trecut, ce ai învățat din ele, în așa fel încât să poți să vezi și un pic din viitor. Să spui: domne, eu am mai trecut prin asta, eu știu cu ce să mănâncă și cumva vei ști, vei avea înțelepciunea să îți poți construi așa un pic, prin deciziile și alegerile pe care le luați, un pic viitorul. Și mai avem aici și încă un mesaj
numărul 41 sau numărul 5, încă o dată avem schimbare. Schimbare, curiozități, ușoară instabilitate, desigur, posibil anumite obstacole, noi experiențe. Știu că nu prea e ceea ce vreți voi să auziți, dar eu spun ceea ce cărțile îmi transmit. Ce spune acest mesaj? Spune în felul următor, că ar trebui să reflectezi felul în care te comunici cu ceilalți și felul în care te comunici chiar cu tine însuți. Fii sigur că exprimarea gândurilor și sentimentelor din inima ta le faci cu respect și cu sinceritate. Cred că în primul și în primul rând, probabil că ar trebui să fiți sinceri cu voi înșivă, să nu încercați să vă mințiți voi pe voi. Pentru că odată ce faceți acest lucru, voi e posibil să vă păcăliți că o situație e într-un anume fel sau că un proiect este desigur într-o anumită manieră se face și e posibil să nu fie așa. Este un îndemn, de fapt, de a nu avea acel conflict interior în primul și în primul rând. Este cifra 5 care ne vorbește și de conflicte interioare și cred că cel mai important este faptul că trebuie să fiți deschiși către schimbările care vin în viața voastră. Pentru că ele vin cu un scop. Și din câte văd eu aici, e posibil într-adevăr, eu sunt sinceră cu voi, nu pot să vă mint, sunt schimbări care vin și sunt percepute, cum am mai spus, negativ, dar ele vin ca pe voi să vă facă mai puternici și mai înțelepți. Și să știți cum să abordați problema. Veți ieși din toate aceste situații sau din situațiile care pe voi vă interesează și în care vă aflați. Veți ieși. Asta nu este fără doar și poate. Energia voastră, dinamismul vostru vă face să ieșiți. Pentru că voi sunteți zodia provocărilor. Da? Zodia provocărilor și a faptului că sunteți independenți în felul vostru. Dar veți ieși. Că nu va fi o trecere foarte rapidă de la negativ la pozitiv și asta e adevărat. Dar asta nu înseamnă că nu se va întâmpla. Deci veți reuși să ieșiți din toată această energie și situații mai puțin plăcute, iar atunci când o veți face să fiți siguri că lucrul ăsta, din el veți ieși mult, mult mai puternici și mult mai încrezători. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi. Mă bucur că v-am avut alături. Și, desigur, trebuie să mulțumesc tuturor celor care sunteți alături de mine și de acest proiect pe care eu l-am deschis aici pe YouTube, Tarot Flori de Loto, și voi exprimați sprijinul prin intermediul like-urilor, al distribuirilor și al comentariilor. Așa că mii de mulțumiri tuturor, bun venit tuturor celor care sunteți recent abonați la acest canal, bine ați venit în comunitatea noastră a Florilor de Lotus, iar până în data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, eu vă doresc tot binele de lume, nu fiți dezamăgiți, fiți plini de energie, pentru că asta este ceea ce pe voi vă caracterizează, nu vă lăsați bătuți și eu vă spun că lucrurile vor merge bine. Nu trebuie să vă lăsați, aveți mai multă grijă de voi și desigur nu trebuie să vă învinuiți pentru erori, pentru greșeli. Din greșeli învățăm. Dacă n-am greșit, nu am face absolut nimic. Am simțit să spun acest lucru acum că trebuie să fie finalul lecturii. Până data viitoare, numai bine și să fiți iubiți, dragilor!